drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Domnului din Sfânta Evanghelie, cea de la Matei, citire. Aceasta, un om oarecare plecând departe, a chemat pe slujitorii săi și le-a încredințat averea sa. Unuia i-a dat 5 talanți, altuia 2, iar altuia 1, fiecăruia după puterea sa. Apoi a plecat, îndată cel care primise 5 talanți, s-a dus de-a necuțătorit cu ei și a câștigat alți 5. Tot așa și cel cu 2 a dobândit și el alți 2. Iar cel care a primit talent s-a dus și a săpat în pământ, ascunzând argintul stăpânului său. Iar după multă vreme s-a înapoiat stăpânul acelor slujitori și le-a cerut socoteala. Atunci, apropiindu-se cel ce primise 5 talanți, a adus alți 5 talanți, zicând: stăpâne, 5 talanți mi-ai dat, iată alți 5 talanți am câștigat cu ei. Iar stăpânul i-a zis: bine, slujitor bun și credincios, peste puține ai fost încredincios, peste multe te voi pune. Intră în bucuria stăpânului tău. Apropiindu-se și cel care primise 2 talanți, stăpâne, mi-ai dat 2 talanți, iată, alți 2 am dobândit cu ei. Stăpânul său i-a zis: bine, slujitor bun și credincios, peste puține ai fost credincios, peste multe te voi pune. Intră în bucuria stăpânului tău. Apoi, apropiindu-se cel care primise 1 talent, a zis: stăpâne, te-am știut că ești om aspru, care seceri unde n-ai semănat și aduni de unde n-ai învânturat. De aceea m-am temut și m-am dus de-am ascuns talentul tău în pământ. Iată, ia-ți ce este al tău. Iar stăpânul său, răspunzând, i-a zis: slugă vicleană și leneșă, ai știut că seceri unde n-am semănat și adun de unde n-am vânturat. Pentru aceasta se cuvenea tu să fi dat banii mei schimbătorilor de bani și eu venind mi-aș fi luat înapoi ce este al meu cu dobândă. Luați deci de la el talentul și dați-l celui care are 10 talanți, căci tot cel care are, celui care are îi se va da și va prisosi, iar de la cel care n-are se va lua și ceea ce are. Iar slujitorul cel netrebnic aruncați-l în întunericul cel mai din afară, acolo va fi plângerea.
Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Stăpâne, te-am știut om aspru, care aduni de unde n-ai împrăștia și seceri de unde n-ai semănat. De aceea m-am temut și am îngropat talentul pe care mi l-ai dat. Și când ai venit, l-am dezgropat și ți-am zis, ia și al tău. Acestea sunt cuvintele slujitorului acela care n-a vrut să lucreze după cuvântul stăpânului. Dumnezeu ne spune așa, să vă rugați ca și cum ați muri mâine și să munciți ca și cum ați trăi veșnic. Domnul este Cel care ne împarte nouă talanții. Talanții sunt darurile, sunt ceea ce ne-a dat Dumnezeu nouă ca să putem să trăim în această lume și să ne îmbunătățim duhovnicește. Nu trebuie să ne gândim neapărat la aur. Cu toate că pilda aceasta este spusă ca să fie pe înțelesul tuturor, știind că talanții erau niște monede de aur foarte prețioase în antichitate. Cu toate acestea, noi trebuie să ne gândim la darurile spirituale pe care Dumnezeu le împarte. De altfel, trebuie să știm că niciunul dintre cei născuți din femeie pe pământ n-are cuvânt de îndreptățire să zică, Doamne, mie nu mi-ai dat nimic. Tuturor ne-a dat Dumnezeu dar. Însă și viața aceasta este un dar. Un dar minunat, un dar care poate fi transformat într-o cale care duce la mântuire. Viața este o provocare, să știți. Nu e ușor ca să trăiești. Nu e ușor ca să te confrunți cu tot ceea ce îți vine împotrivă în viața aceasta. Și diavolul are rolul lui. El te încearcă, te ispitește, încearcă să te depărteze de la tot ceea ce te poate mântui. Încearcă să-ți fure acel talent pe care l-ai primit de la Dumnezeu. Bineînțeles că noi ne uităm unii la alții, ne cercetăm unii pe alții și zicem, parcă vecinul sau vecina sau fratele sau sora sau colegul de la servici, colegul de birou, parcă a primit ceva mai mult decât mine. De altfel, fiecare dintre noi, să știți că încercăm să ne situăm pe o treaptă mai sus decât suntem. Adică, dacă căutăm în adâncul sufletului nostru, vedem că vrem să fim mai deștepți decât suntem, mai buni decât suntem. Ne căutăm tot felul de scuze pentru ceea ce ar trebui să facem și nu facem. De aceea, Dumnezeu a spus așa, fiecare a primit după puterea lui. Și așa este. Pentru că unuia i-a dat 5 talanți și i-a dat după puterea lui. Altuia i-a dat 2 și i-a dat tot după puterea lui. Altuia i-a dat 1 și i-a dat după puterea lui, dar asta nu înseamnă că nu erau toți 3
răsplătiți la fel. Adică celui care i-a dat 5 talanți, i-a dat pentru că este mai puternic și poate să ducă aceste daruri. Căci nu este ușor ca să te nevoiești în pustie. Nu este ușor ca să îmbraci haina călugărească. Nu este ușor să porți mitra arhierească. Nu este ușor nici să porți sceptrul regelui, nici al politicianului, nici al generalului de armată. Nu este ușor nici să porți crucea mamii care are 10 copii. Eu mi-aduc aminte că pe vremea de tristă amintire, o mamă care avea 10 copii era premiată și era numită mamă eroină. Astăzi vedem că mamele cu 10 copii se zbat în sărăcie, lucie și n-au ce să pună copiilor pe masă. Ne întrebăm oare ce se întâmplă? Oare Dumnezeu este Cel care a pus acel om la o astfel de încercare? Cu siguranță că Dumnezeu. Și a știut că acea femeie poate să poarte și crucea aceasta. Și prin femeia credincioasă se mântuiește prin naștere de prunci, să știți. Cea care dă naștere de prunci, aceea are raiul asigurat. Cea care își omoară pruncii își asigură de asemenea iadul. Sfântul Pavel spune așa: niciunul dintre noi să nu aibă o părere mai bună despre sine decât este în realitate. Adică să nu ne atribuim daruri mai mari decât le avem. Să știți că nu este ușor ca să primești daruri multe. Câteodată nu le poți duce. Un sfânt în pustie se nevoia și la un moment dat încerca să spună rugăciunea inimii și foșnetul ierbii îl întrerupea. Ridicând ochii, le-a spus ucenicilor și i-a întrebat și i-a cercetat: cum puteți să vă rugați în gălăgia asta? Atunci ei au spus: stăpâne, dar numai foșnetul ierbii se aude și susurul izvorului. Și nu-i de ajuns ca să fii tulburat? Și atunci Părintele a plecat de acolo în pustie, unde nu se auzea nimic, ca să poată să se roage. Iată ce mare este râvna celui care primește un astfel de dar, darul rugăciunii inimii. Îmi aduc aminte că eram odată și am fost găzduit de un om bogat. Un om cu mulți bani. Maluri de bani, cum să spun. Avea un lanț de magazine mare cât Buzău. Și ne-a primit creștinește, să știți. Căci mare lucru este acel bogat să nu-și lepede credința. De altfel, noi vedem, acum făcând o paranteză, în societatea de astăzi, vedem că cel care se îmbogățește, primul lucru care îl face, mai întâi își leapă de soția, după aceea își leapă de credința. Adică marea majoritate reușesc mai întâi ca să-și distrugă viața de familie și după aceea, bineînțeles, și credința. Toate acestea sunt și excepții. Și stând noi așa la masă, am zis că mă grăbesc și că trebuie să ajung, că nu vreau să conduc noaptea.
că eu am probleme cu ochii și patronul acela mi-a spus, știi că și eu port ochelari și conduc noaptea și am condus, dar de fiecare dată, toată noaptea, când am mers cu mașina, tot timpul am spus rugăciunea inimii. Tot timpul am spus rugăciunea inimii. Atunci mi-am dat seama cu cine stau de vorbă. Până atunci, știți, ca orice om, un pic de reticență, nu știam la ce să mă aștept. Mai este câte unul dintre dumneavoastră sau câte una care vine să spune, Părinte, ce să mă mai fac? Ce să fac că patronul ăsta al nostru nu este credincios? Nu crede în Dumnezeu. Zic, mă, care nu crede în Dumnezeu, ăla nu-i patron. Pentru că patron înseamnă, în primul rând, tată a tuturor. Noi zicem că patroana bisericii noastre este Maica Domnului. Ăla care nu crede în Dumnezeu, patron. Ciocoi. Asta e diferența dintre patron și ciocoi. Patronul crede în Dumnezeu și știe când trebuie să le dea drumul salariaților ca să poată să se și roage, pentru că el își dă seama cât de importantă este rugăciunea, legătura cu Dumnezeu. Acesta este un patron care are har și dar de la Dumnezeu. El își dă seama că dacă n-ar fi vrut Dumnezeu, n-ar fi fost în fruntea atâtor oameni și nu i-ar fi spus acestuia să se ducă și aceluia să vină și el să împlinească poruncile lui, decât cu voia lui Dumnezeu. Acela care este patron adevărat, acela își dă seama de darul care l-a primit și încearcă să împartă cu alții aceste daruri și să înmulțească talentul. Dumnezeu dă fiecăruia cât poate să ducă. Talentul pe care l-au unii face parte din talent. Talentul e mai mare decât talentul. Talentul cuprinde totul, cuprinde viața, cuprinde darurile cele mai adânci din străfundul sufletului cu care îl simți pe Dumnezeu. Acesta este talentul. Talentul poate să te încânte pe tine că l-ai, pe alții care te ascultă și câteodată nu știi să-l folosești nici pe acesta. Ce îi folosește omului dacă are un glas minunat, dar cântă în baie la el? Nu-i folosește la nimic. Atunci când vine la biserică și cântă lui Dumnezeu, să folosească acel glas minunat. Talentul este dat multora și mulți îl îngroapă. Mulți fac din viața aceasta un cimitir al tristeții și încearcă mulți să facă amară viața celui de alături. Nu se gândesc că trebuie ca să viețuiască cu dragoste împreună, să se înțeleagă, să-și vadă neputințele. Darul de a viețui împreună este de neprețuit. Să știți că nu este ușor ca să pleci, să îmbraci o haină neagră, să te rupi de lume și să viețuiești în pustie. Este greu. Și de multe ori, mulți ajung din greșeală în acea haină neagră. Știți că mă refer. La ce mă refer acum? Însă nu e ușor nici să fii un tată bun
o mamă bună, un soț bun, o soție bună. Este foarte greu și jugul acesta al căsniciei și trebuie ca să, dacă primim darul acesta, atunci trebuie într-adevăr să știm să-l păstrăm. Iubiții mei, Dumnezeu, să știți că ne dă răsplată. Ați văzut. Cel care a primit 5 talanți a neguțătorit bine și a adus alți 5 și a zis: bine, slugă, bună și credincioasă, peste puține ai fost puse, peste multe te voi pune. Vino în bucuria Tatălui. Și a venit și celălalt cu 2 talanți. Și acela a primit aceeași răsplată. Atunci ce o să zicem? Cum se poate ca cel care a primit 5 și a mai adus 5 să aibă aceeași răsplată și cu acela care a primit 2 și a adus alți 2? Ei sunt egali? În fața lui Dumnezeu sunt egali. Pentru că Dumnezeu le-a dat și cât le-a dat, le-a cerut și au primit și i-a așezat pe toți la fel. Dacă în lumea asta unii sunt bogați, alții sunt săraci, alții sunt împărați, alții sunt slugi, în lumea cealaltă nu mai este același lucru. Este o întoarcere. Vedem ca în oglindă lumea cealaltă, să știți. Este inversat totul. Pentru că acolo și cel care a primit, și o să spuneți acum ce fel de predică este aceasta, ce fel de cuvânt este acesta. Eu uite ce spune Părintele, că și ăla care a primit un talent, da, și ăla care a primit un talent, dar nu l-a îngropat, acela ajunge ca să se bucure în împărăția cerurilor de lumina dumnezeiască. Pentru că Dumnezeu atât i-a dat, atât îi cere. Iubiții mei, mai sunt și din aceia care îți nemulțumiți tot timpul. Sunt aceia: da, mie, Doamne, cât mi-ai dat? Numai 2 talanți. Și bombănesc așa tot timpul. Mie numai 2. Uite, ăla i-a dat 5. Pe ăla care are unul nu-l vede. Dar nici nu caută să pună peste cei 2 alții în plus. Și rămân numai la 2. Și aceia pot spune că și-au îngropat talentul. Cei care sunt leneși, cei care nu-și lucrează mântuirea, cei care nu sunt conștienți de darurile care le-au primit la Dumnezeu, aceia, atunci când sunt întrebați, dau vina pe stăpân. Zice: Doamne, te-am știut aspru, rău, am știut că vii și că mă tragi la răspundere, am știut și ce-am zis, mi-a fost frică, am ascuns ceea ce mi-ai dat, ca să nu-mi fure hoții. Și când ai venit, uite, acum, ia ce al tău, ia și lasă-mă în pace. Exact cum zicem noi câteodată și cum vrem noi câteodată, ca să scăpăm de legătura noastră cu Dumnezeu. Pentru că nu este ușor să fii nici în biserică, să știi. Nu este ușor. Aici trebuie să ai o anumită conduită. Trebuie să renunți la tabieturile tale. Adică nu mai poți ca să te scoli dimineața să îți faci cafeaua, să mai faci cine știe ce mai faci și să deschizi televizorul sau să pleci la picnic dimineață, duminică sau așa. Nu. Când ești creștin, trebuie să mergi la întâlnirea cu Hristos. Atunci se schimbă treaba. Dumnezeu te așteaptă. Acolo știe care ești. Tu ești cei din turma cealaltă, cei din stradă, cei din Bâlciu, cei din Piețe, aceia nu-și mai fac probleme. Ei sunt bucuroși că nu sunt stresați de rugăciune. Omul se scuză de obicei în fața lui Dumnezeu. Așa cum a făcut și Adam.
când a căzut în păcat, Dumnezeu i-a spus: Adame, cumva ai mâncat din pomul cunoștinței binului și a răului? Și el a spus: Doamne, Doamne, femeia pe care mi-ai dat-o, deci el îl făcea vinovat pe Dumnezeu. Nu că el n-a respectat porunca, a zis: femeia pe care mi-ai dat-o, aceea m-a îndemnat. Și femeia aceea a spus: șarpele a venit și m-a îndemnat. Așa și noi. Așa și noi. Dăm vina de multe ori pe Dumnezeu și spunem: Doamne, mi-ai dat prea mult ca să pot. Dar eu nu pot ca să fac în fiecare seară rugăciunea. Eu nu pot să vin în fiecare duminică la biserică. Din cauza că am alte probleme. Sunt mai ocupat, am musafiri și sunt mai importante astea decât întâlnirea cu tine. Ce rușine o să-ți fie atunci când El te va aștepta pe lumea cealaltă și tu, după ce ai plecat de aici, vei da ochii cu El. Și îți va spune Domnul: te-am așteptat. În fiecare duminică te-am așteptat. Și ți-am zis să te împărtășești cu trupul și sângele meu ca să stai în lumină. Și n-ai făcut-o. Sau ai făcut-o din când în când, din întâmplare, așa cum suntem noi câteodată creștini, sau unii dintre noi. Ne întâlnim la Crăciun, la Paști, atunci, în loc să ne gândim la darurile sufletești pe care le căpătăm prin prezența la Sfintele Slujbe, ne gândim ce să mai punem pe masă mai bun, ce băuturi mai fine, ce mâncare mai aleasă, ca să ne desfătăm pântecele și lăsăm sufletul să plângă de dorul Dumnezeirii. Iubiții mei, ar mai fi ceva în predica aceasta și nu vreau să mă mai lungesc prea mult. De altfel, m-am oprit imediat după Sfânta Evanghelie ca să predic, pentru că Evanghelia e destul de lungă. Și pericopa aceasta este greu de înțeles. Să știți că ea a fost spusă de Iisus ucenicilor săi după ce s-au terminat cele 9 fericiri din predica după munte și urmează, este vorba de capitolul 25 de la Matei, din Evanghelia de la Matei. Este un capitol extraordinar și vă îndemn ca să îl citiți, acest capitol din Evanghelia de la Matei. Când ajungeți acasă, cei care aveți Biblia, cei care aveți Noul Testament, deschideți și citiți capitolul în întregime, pentru că este un mesaj eschatologic extraordinar în acest capitol. Urmează, de exemplu, anunțarea sfârșitului lumii și cum trebuie să ne surprindă pe fiecare dintre noi Stăpânul la cea de-a doua venire. Este extraordinar ceea ce urmează și vă sfătuiesc ca să urmăriți cu atenție cuvântul Domnului din această Evanghelie. Ce aș putea să vă mai spun? În final, ne zice Dumnezeu că cel ce are, celui care are, îi se va mai da. Și celui care nu are, și puținul care îl are, îi se va lua. Vai de mine! Ce-i asta? Dacă ar fi ca să ca toate sistemele economice și politice ale lumii, pentru că, de fapt, de unde este, de acolo se mai dă și la cel care nu are, nu? Ce fel de economie mai este asta ca să iei de la ăla care nu are, să dai tot la ăla care are? Ce se întâmplă? Păi, fraților, ce nu-i cu putință la oameni, e cu putință la Dumnezeu. Dumnezeu face din uscat verde, din verde uscat, și El poate să schimbe totul. Dumnezeu este Cel care știe
ce-i trebuie fiecăruia. Și cel care nu are, puținul acela pe care îl are, va fi șters de la el, pentru că acela nu mai contează. El va fi aruncat acolo afară unde este scrâșnirea dinților. Și întunericul cel mai din afară va fi aruncat în fundul iadului. Părinții ne vorbesc nouă de rai și de iad. Să știți că Sfinții Părinți ne spun așa că i-a trebuit unui sfânt ca să viziteze raiul, i-a trebuit 6 zile și a văzut lucruri extraordinare. Dar ca să viziteze iadul, i-a trebuit 30 de zile. Deci, ce să înțelegem? E mai mare raiul sau e mai mare iadul? E mai mare iadul. Păi, este și normal. Ia gândiți-vă dumneavoastră, în micuța noastră parohie, să zicem că avem 700, 800 de suflete, da? Aici, în parohia noastră. Așa. Din 800 de suflete, nici 50 nu sunt la biserică. Restul, unde sunt? Sunt cu totul alte preocupări. Părintele Cleopa spunea așa, cu cât mai multe suflete în biserică, cu cât mai mulți oameni în biserică, cu atât mai multe suflete în rai. Deci oamenii, până la urmă, nu sunt interesați de rai. Pentru că vedem atâta nenorocire în jurul nostru. Vedem atâția oameni care nu caută mântuirea sufletului, ci caută ca să își împlinească poftele lumii acesteia. Mulți și-au pierdut talentul. Unul l-au avut și pe acela l-au pierdut. Au pierdut credința în Dumnezeu. Au pierdut cunoștința adevărului. Și în felul acesta vor pierde ce au mai scump, comoara cea mai scumpă, adică sufletul cel nemuritor, îl vor afunda în iadul fără de sfârșit. Acolo unde este plânsul și scrâșnirea dinților. Vreau ca să închei gândindu-mă și am să vă spun două aspecte tot din viață. A venit cineva odată la mine și mi-a spus, părinte, ați văzut în Occident? Eu zic, n-am văzut, că eu n-am fost. Dar mulți au fost astăzi, cu treburi sau fără treburi, au văzut cei pe acolo. Zic, ce-i, frate, în Occident? Ați văzut că din cauza banilor mulți au pierdut credința? Zic, nu din cauza banilor mulți, din cauza puținătății sufletești, din cauza că n-au știut să-și lucreze darurile de la Dumnezeu. Pentru că cel care este hăruit, dăruit de Dumnezeu, acela știe ca să își pună să-și pună viața în slujba lui Dumnezeu. Vorbești cu un medic talentat, cu un chirurg talentat. Ei, este într-adevăr o plăcere să vorbești cu medicul care știe că Dumnezeu este Cel care operează și nu el. Adică vezi într-adevăr modestia sfântă, nu prostia care iese prin toți porii și te face să-ți aduci aminte
de proverbul românesc care zice prostul până nu-i fudul, nu-i prost destul. Așa este, să știți. Prostul este cel care atunci când vede un om bogat că a intrat în biserică, prostul zice, ia uite-l și pe ăsta, precis că a pățit ceva. Că altfel la câți bani are, n-are ce căuta pe aici. Asta e gândul prostului. Adică nu este gândul creștinului curat, ci a prostului. Și omul bogat poate să aibă și el o ispită, să știți. Eu vorbeam odată acum câțiva ani cu unul dintre cei care pe vremea comuniștilor au condus o părticică din acest județ. Era ștab mare. La un moment dat, dar era fecior de preot. Și la un moment dat mi-a zis el, uite ce gând am avut când am venit la biserică. M-am gândit eu, când lumea a îngenunchiat, toată lumea a îngenunchiat, atunci când s-a citit Evanghelia, mă gândeam eu, cum eu, inspector șef, să îngenunchez? Cum vine treaba asta? Dar m-am uitat încă o dată în jur și după aceea am zis, dar stai, băi, prostule, că nu îngenunchezi în fața directorului tău de la servicii. Îngenunchezi în fața lui Dumnezeu. Căci din lui îi datorezi faptul că existi, că respiri, că ai putut să vii la biserică și că ești inspector șef. Și atunci m-am trezit. Adică vocea conștiinții mi-a spus lucrul acesta și m-am așezat cu smerenie în genunchi. Și de atunci nu îndrăznesc niciodată ca să mă mai așez în genunchi atunci când în biserică se rostește cuvântul lui Dumnezeu sau când se rostește numele lui Dumnezeu în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, să nu-mi fac semnul Sfântul Cruci. Iubiții mei, harul lucrează. Mai trebuie să dăm atenție darului pe care l-am primit. Ca să nu ajungem acolo unde nu trebuie, ci să fim în ceruri cu Dumnezeu, acolo unde trebuie să ajungem, că suntem rupți din Dumnezeu și trebuie să ne întoarcem la Dumnezeu. Asta este rolul omului pe pământ. Și să vă mai spun un lucru. Câteodată merg prin oraș așa și mă gândesc, mă mai uit și mai văd copiii care ies de la liceu și mă îngrozesc când aud cum pot să vorbească, ce limbaj folosesc. Și câteodată ascult și mă minunez că nu băieții, ci fetele au un limbaj care pur și simplu te înspăimântă. Ai impresia că diavolul a intrat în ei acolo, să lășluiește și muncește și chinuiește. Că la un moment dat nu m-am putut abține și i-am spus unuia dintre ei, care i-am spus, băi, băiatule, ia spune-mi și mie, cumva bulevardul ăsta, strada asta, pe care tu tot strigi măscări, ea ta, ea mamei tăi, ți-a dat-o ție cineva, dar de ce mă întrebați, părinte? Păi, cum mă, de ce te întreb? Păi tu poți să, după cum vorbești tu aici și îți permiți ca să spui asemenea măscări, este strada ta asta? Că numai în casa ta poți să-ți permiți ca să faci lucrurile astea. A mai trezit și popa ca să-mi facă mie observații. Zic, bravo, mă, e bun. Uite că ai reușit ca să-ți dai seama că vorbește în secolul 21 cu o popă cu tine. Dacă te ia mama ta de mână, te duce la psihiatrie, te tratează, s-ar putea să găsești și biserica până la urmă. Oameni buni, să nu lăsăm diavolul să ne distrugă copiii. Să folosim darul lui Dumnezeu și să ne folosim și de copiii noștri. Mai venea o mamă și plângea.
și spunea, părinte, ce să fac? Ce să fac, părinte? Că, uite, l-am spovedit, l-am împărtășit, l-am adus la biserică din mână și acum nu mai vine la biserică, să nu mai audă. Zic, mamă, e căsătorit? Zic, da, are și copii. Atunci vezi de mântuirea ta. Tu ce ai făcut? Ai făcut până când s-a însurat, s-a măritat. Acum, la rândul lui, are copii. Își duce drumul lui în viață. Tu vezi de sufletul tău. Ai făcut cât ai putut. Dar trebuie să fii convins tu, părinte, că ai făcut cât ai putut. Adică să nu-l lași. Să-i amintești tot timpul datoria sfântă care o are de Dumnezeu. Să nu-l lași să-și îngroape talentul, că poate unul are. Dar poate are 2, dar poate are 3, dar poate are 4, dar poate are 5, 10. Nu contează. Tu, ca părinte, să nu-l lași să-i îngroape. Să-l ajuți. Atât cât poți tu. Să te muncești ca să nu-și îngroape talentul. Și mă gândesc acum, pentru că nu vreau ca să închei fără ca să mă gândesc și la haina mea, la haina preoțească. Este important să ne dăm noi seama, preoții, cât de valoroasă este misiunea noastră și să ne lucrăm darurile și talenții așa cum trebuie să o facem. Căci Dumnezeu ne-a dat nouă mai mult ca altora și ne va cere de asemenea la fel. Așa că eu îl rog pe Bunul Dumnezeu să mă ajute să nu îngrop talenții, să nu fac un cimitir de gropi cu darurile lui Dumnezeu. Că să știți că lumea asta de astăzi este un adevărat cimitir în care oamenii au îngropat darurile lui Dumnezeu. Și trebuie să îi dezgropăm și să îi înmulțim până nu vine stăpânul să ne ceară socoteală. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți auzi-ne și miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Să zicem, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, adus stăpânitorule Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Pentru mitropolitul Munteniei și al Dobrogii, arhiepiscopul Bucureștiului, locuitorul scaunului Cezarei Capadochiei și locuitorul arhiepiscopiei Buzăului și Vrancii. Și pentru toți frații noștri